Bună ziua, frumoși mei Capricorni! Bine ați venit, dragii mei! Astăzi vom face etalarea pentru luna august, pentru toți cei care aveți soare, luna, ascendent sau Venus în Capricorn. Vom începe, bineînțeles, cu 3 mesaje din cărțile oracol, să vedem care sunt cele mai importante mesaje care trebuie să le ascultați de la mine. Și nu uitați că este o etalare generală, încercați să selectați mesajele pentru diferitele arii ale vieții voastre în care poate rezona. E posibil ca pentru unii dintre voi să nu rezoneze absolut deloc, așadar, dacă nu rezonează, lăsați mesajele aici și căutați mesaje în altă parte, dragii mei. Hai să vedem. Începem. Capricorn. Soare, luna, ascendent sau Venus în Capricorn. Mesaje importante pentru voi, pentru luna august 2024. Primul mesaj. Trădare. Da. Trădarea poate fi, dragii mei, aici avem o persoană care merge pe ață și îi se taie acea ață, da? Cineva ar putea să te sape cumva sau, de ce nu, în unele momente ale vieții noastre ne tăiem singur craca de sub picioare, cum se zice la noi în românește, da? Vom vedea despre ce e vorba. În principiu, cam astea ar fi mesajele. Următorul mesaj, fericire. Da. Hai să vedem. Și rendiție. Aici nu cred că există în românește traducere exact. N-am căutat, da? Am, oracolul este în spaniolă. Aici e vorba despre a te lăsa cumva în mâna destinului, dacă vrei, sau nu în mâna destinului. Mie nu-mi place să spun destin. Eu nu cred în destin. Eu cred că destinul ne-l facem singuri. Da. Da. Nu pot să zic altceva. Este o credință a mea. Aici e vorba despre a te lăsa în mâna Domnului, dacă vrei. Da? Pentru că posibilitățile sunt infinite. Avem aici infinitul. Avem inimioare. Iubirea există pe această planetă. Că tu nu ai, de exemplu, în viața ta, nu înseamnă că nu există. Dacă nu ai, este pentru că poate tu singur îți stai aici ața asta de sub picioare. Vom vedea dacă ai o relație și tu te simți strădat în această relație și așa ar putea să ne vorbească despre un autosabotaj. Atenție! Dă-ți voie un pic așa, un timp, îmi vine să spun, să te lași ghidat de evenimentele care vin în viața ta. Pentru că aici ai o mână întinsă, avem o palmă și aici, da? Avem o mână întinsă, tu trebuie doar să te conectezi cu mâna aia. Avem aici o altă palmă care are o inimă, da? Sunt două palme unite care vin ca și cum divinitatea vine și îți oferă mereu. Uite, iubirea, aici există iubire, în persoana asta există iubire. Deci aici e vorba despre ți se tot oferă și tu nu atingi mâna asta. Tu nu te conectezi cu ceea ce vrea să intre în viața ta. De ce? Pentru că probabil aici, dacă unii dintre voi ați avut parte de trădări înainte, poate că sau dezamăgiri sau ce-o fi fost ele, da, durere în general, n-ați avut relații foarte bune sau, mă rog, circumstanțele, evenimentele din viața voastră n-au fost tocmai plăcute. Indiferent de asta, tu încearcă să crezi, îmi vine să zic. E vorba de o credință aici. Crede că există posibilitatea și pentru tine să fii fericit. Cam asta vrea să ne spună aceste mesaje, da? Aici avem a oferi, a da, da? Deci aici vorbim despre și tu trebuie să înveți să oferi. Dacă nu ai pe nimeni în viața ta în momentul de față, nu e vorba să începi să te duci să cauți pe cineva, să intri și să te duci așa să zici, eu cred că o să fiu fericit. Da, e ok să crezi, să ai credința că vei fi fericit, să ai încredere că în viața asta există și pentru tine. Dar în momentul în care intră în viața ta cineva și tu trebuie să știi să oferi. Acum,
Puteți să ziceți, da, eu am intrat, de câte ori am intrat în relație, am dat de toate. Am dat tot ce am avut mai bun în mine. Uite ce avem în această fotografie. O persoană care ține o altă persoană mult mai mică în mâinile ei, da? Dacă tu, când intri în relație, dai tot ce ai mai bun în tine, inclusiv pe tine, te dai. Dar nu-ți dai ție, nu te alimentezi pe tine, nu, adică te dai întru totul celuilalt și nu ești un pic, hai să spunem așa, egoist. Mie cuvântul egoism îmi place la nebunie și nu vorbim despre egoismul. Egoismul pentru mine înseamnă iubire de sine, nu înseamnă narcisism, da? Nu, hai să încercăm să fim cu capul pe umeri, da? Nu poți să te dai întru totul unei persoane și să uiți de tine. Aici e vorba despre copilul tău interior. A-ți oferi ție întâi și apoi oferi celuilalt. Oferta, să zicem așa, sau dăruirea se face în reciprocitate. Tu nu poți să dai tot pentru că se dezechilibrează balanța. Mă înțelegeți ce vreau să zic, da? Da, deci și despre asta este vorba. Hai să vedem. Nu simt să fie o trădare din partea cuiva. Vom vedea ce vrea să ne spună tarotul, dar aici este destul de... se adresează destul de mult, în particular vouă, Capricornilor, da? Hai să vedem. Capricorn, vom face crucea celtică și vom pune cărțile direct pe față să vedem de la început ce vor să ne spună, da? Luna august 2024. Situația. 6 de cupe. Poate, pentru unii dintre voi poate fi dorul de cineva. Voi e dor de cineva. Nu contează. Poate fi un prieten, poate fi un fost partener de viață. E o nostalgie aici, o situație nostalgică. Trecutul revine cu niște amintiri în această perioadă, în viața ta. În mintea ta, îndrăgostiți. Pentru unii dintre voi poate fi vorba despre alegere în iubire, ori ai de ales între două persoane, ori trebuie să faci o alegere încât să fie bine pentru tine. De ce nu? Să fie bine pentru toată lumea, să zicem într-un fel sau altul. Dar aici tu te gândești la e momentul să fac o alegere, trebuie să iau o decizie încotro. Ce vreau să fac? Să rămân legat aici de trecutul ăsta sau să renunț la trecutul ăsta? Ar putea să fie și asta pentru alții dintre voi. În subconștient avem roata norocului. Te învârți de foarte mult timp, da? Într-o buclă. Repeți un tip de comportament, un tip de gândire, niște pattern-uri probabil. Unii dintre voi nu ieșiți din roata asta, din cercul ăsta de hamster, să zicem așa. În trecut avem 2 de monede și te tot chinui de multă vreme să faci o alegere. Te chinui de mult timp să te echilibrezi. N-ai reușit să te echilibrezi încă. În viitor, 3 de cupe. 3 de cupe este o carte a sărbătoririi, a optimismului, a prieteniei. Este o carte a uniunii cu celălalt, în armonie. Da. Concluzia, 4 de monede. Concluzia este că nu vrei să pierzi ceea ce ai sau nu vrei să renunți la... Atenție, dacă aici vorbim despre niște pattern-uri în care tu te învârți și nu vrei să renunți la ele, o să fie cumva mai complicat. Ceva tu trebuie să eliberezi aici. 4 de monede este cartea zgârcitului, să zicem, în linii mari, da? Nu contează ce crezi tu că ți aparține. Această persoană are un portofel, o poșetă, dacă vrei, și o ține strâns aici la piept, ca și cum acest lucru mi aparține. Nu voi renunța la acest lucru. Depinde ce înseamnă pentru tine portofelul ăsta. Înseamnă o persoană, înseamnă niște pattern-uri, înseamnă niște trăiri la care nu vrei să renunți, tu știi, da? Dar aici este vorba despre o trădare. Tu te trădezi pe tine, tu îți stai singur craca sub picioare, tu te autosabotezi în viața ta, în relația ta, în cazul în care ai o relație.
La capătul cărților avem Cavalerul de bâte. Cavalerul de bâte este energia ta, wow, și aici îl avem pe domnul diavol. Energia ta care este probabil pentru unii dintre voi care vă sabotați relația, da? În cazul în care vorbim despre o relație, sau vă autosabotați pur și simplu viața, în general, nu contează că e pe plan financiar sau în relații, vorbim despre niște obsesii pe care le ai. Tu ai niște obsesii aici în legătură cu libertatea, în legătură cu pasiunea, în legătură să nu existe lipsă, da? Deci obsesia ta este probabil nu vreau plafonare în relație, nu vreau, nu știu, vreau să fie foc, să fie pasiune tot timpul, să existe. E totul o iluzie, atenție cu asta pentru că e o iluzie. Sub diavol avem regina de spade care vine și ne spune că trebuie să gândești logic. După o anumită perioadă de timp, ani, da, în cazul în care ești într-o relație, dacă ai o căsnicie, ce știu, de 10 ani, 15, 20 de ani, 25 și tu încă mai arde în tine cheful ăsta să zici eu nu vreau să lipsească niciodată pasiunea, cu toate că da, e ok să fie așa, să încercăm să alimentăm tot timpul relația, să existe sexualitate și așa mai departe. Aici e vorba despre și obsesia de diversificare, vine să spun, și de libertate. Regina de spade vine și spune, da, ok, gândește la rece că în timp dorințele unora, sau nu unora, dorințele tuturor persoanelor, când trăim într-o relație de mulți ani de zile, nu mai au cum să fie aceleași ca la început, să zicem așa. Deci e vorba de o gândire la rece între ce înseamnă pentru tine obsesiile astea cu care tu îți autosabotezi viața și să încerci să fii mai temperat. Pentru că energia ta este una foarte focoasă, este una foarte... vibrezi cumva pe o energie de nervi, da? Sistemul nervos este cumva agitat, ești tu așa pus pe rele cumva și de aia probabil te autosabotezi într-un fel sau altul. Ai grijă la ce înseamnă pentru tine obsesiile alea, pentru că aici vedem că nu vei renunța la ele. Obsesie avem și aici. E al meu, îmi aparține, ceea ce simt este asta, nu vreau să renunț la ceea ce eu cred, o încăpățânare destul de mare, obsesivă aici, da? Atenție, dragii mei, hai să vedem. Probabil că dacă vorbim despre cei care aveți o relație aici, vi se spune să începeți să oferiți un pic mai mult și voi. Probabil că aveți o relație în care într-adevăr există este o relație de lungă durată, o relație în care există iubire, în care ați fost foarte fericiți, dar între voi se tot repetă ceva. O scenă, un eveniment, se tot repetă. Și ceea ce se repetă autosabotează relația, pentru că atitudinea unuia dintre voi, cel puțin, este de a se da bătut, pentru că aici mesajul ăsta este dă-te bătut, dar nu dă-te bătut ca să renunți, ci ca să vezi ce poți să descoperi în continuare. Este vorba despre o reconexiune, mie vine să spun aici, între două persoane, dacă vorbim despre parteneri de viață, despre cupluri, da? Pentru că aici e vorba despre nu-ți autosabota relația, fericirea. Dă-te bătut, aici renunță la aceste nebunele, obsesii sau ce-or fi ele și centrează-te pe a schimba paternul sau paternurile din capul tău și fii optimist și încearcă să pui din partea ta, să dăruiești armonie în relație. Foarte interesant. Hai să vedem. Ce cu șansele de cupe? 7 de monede.
Sunt foarte multe, au căzut prea multe cărți, vom mai amesteca și vom lua una, maxim două. Deci cad foarte multe. Ce aveți, dragii mei? Sunteți agitați? Calmați-vă. Ok. Dă să cadă iarăși o grămadă de cărți. A căzut una aici, din nou 6 de cupe. Deci aici, dragii mei, eu ce înțeleg este că unii dintre voi, nostalgia asta despre care vorbeam, este vorba despre vremurile de demult. Tu înainte simțeai că în relația ta se culegeau niște roade, se investea și pe o parte și pe alta. Ambii parteneri investeau în relație și acum tu nu mai simți asta. Tu simți doar dorul momentelor din trecut. Eu aș spune să nu te lași năpădit de acest trecut. Eu aș spune să încerci să analizezi ce din acel trecut îți provoacă nostalgie. De ce îți este, nu de ce ca întrebare, ci de ce lucruri îți este dor din trecutul tău. Analizează trecutul ăla și vezi ce îți plăcea acolo și încearcă să aduci în prezent. Dacă ai un partener de viață, vorbește cu el și spune, uite, îmi plăcea când făceai gesturile astea, îmi plăcea când făceai lucrurile astea pentru mine sau îmi plăcea cum eram atunci, în acea epocă. Da? Deci aici vorbim de anumite lucruri care trebuie să aduse în prezent, lucruri frumoase de care ție ți este dor, care se întâmplau în relația ta în trecut. Da? Dar e vorba de a te pune să analizezi foarte bine ca să vezi într-adevăr ce ți-ar plăcea să existe în prezentul tău care a existat în trecutul tău. Dacă sunteți singuri, unii dintre voi, probabil că sunteți cu gândul la o persoană cu care ați avut o relație în trecut. Aici, dorul de persoana asta sau pur și simplu analizarea acestui trecut, nu știu dacă vă face bine, dragii mei, pentru că există conotația de autosabotare și dacă voi vă autosabotați pentru că stați doar cu gândul la persoana aia și nu renunțați o dată pentru totdeauna la persoana asta, înseamnă autosabotare conștientă, îmi vine să spun. Tu îți autosabotezi fericirea ca să nu te deschizi către altcineva care poate apărea în viața ta. Nu ajunge nimeni în viața ta pentru că tu încă nu ai reușit să scapi de gândurile astea care te duc doar în trecut la persoana cu care tu poate, nu aș spune neapărat că o idealizezi aici, n-am idealizare, dar nu-ți face bine trecutul ăla. Despre asta e vorba aici. Hai să vedem ce e cu cartea îndrăgostiților din mintea ta. Probabil că tu știi că trebuie să alegi odată pentru totdeauna să rupi trecutul ăla, da? Regina de spade, uite că și-a făcut prezența aici. Și regele de monede. Pentru cei care aveți o relație, dragii mei, aici este vorba despre o relație, aveți o conexiune frumoasă, sunteți foarte diferiți. Poate aveți a face cu o altă zodie de pământ, la fel ca și voi, un taur, un alt capricorn sau o fecioară, sau alții dintre voi poate aveți a face cu un geamăn, avem aici gemeni, balanță sau vărsător. Ideea care e, diferențele între voi fac ca această relație în același timp să fie una, e o conexiune interesantă, îmi vine să spun, între voi. Mie îmi lasă impresia că alegerea pe care trebuie să o faceți trebuie să fie una justă, una corectă. Analizează cu cine ai de-a face, cine e partenerul tău de viață, pentru că dacă tu doar stai așa și critici și spui aia, nu știu ce spui tu partenerului sau ce spui despre el sau ce gândești despre el, pentru că aici e vorba despre mintea ta conștientă, da? Ce gândești, ce gânduri ai, critice?
la adresa acestui partener sau sunt critice constructive. Pentru că aici e vorba despre alege, dacă vrei să critici ceva la partener, alege să fie constructiv pentru relație, nu să fie destructiv. Despre asta e vorba, da? Dacă sunteți singuri, probabil că ce ni se spune aici, în mintea voastră conștientă, este că e momentul să te comporți ca o persoană adultă, îmi vine să spun. Avem două energii adulte aici, o persoană realistă în care să spui, ok, îmi ajunge cât am stat eu aici așa și am tot așteptat, poate unii dintre voi ați așteptat sau încă mai aveți așteptări, atenție, dacă mai aveți așteptări încă de la persoana din trecutul vostru, dragii mei, treziți-vă, da? Regina de spade vine și spune, păi privește puțin realitatea asta, vezi tu ceva aici, ca și cum s-ar mișca ceva între tine și persoana asta din trecutul tău, dacă se mișcă ceva, fii atent și vezi care e realitatea mișcării astea. Și atunci alegi dacă să acționezi sau nu către această persoană. Pentru unii dintre voi poate fi faptul că stați așa în așteptare și vă gândiți, wow, a reapărut persoana asta în viața mea. Ce-o fi trebuit să fac? Sau ce ar trebui să fac? Dacă e vorba despre asta, vom vedea în continuare în cazul în care este. E posibil aici să revină cineva în viața ta, dar e posibil la fel de bine să fie pur și simplu dorința ta ca această persoană din trecut pe care tu ai iubit-o să, nu știu, îți dai nas cu ea pe stradă dacă vrei. Dar aici e vorba despre alege să te ocupi de tine, să te maturizezi, pentru că ceea ce faci stând legat de acel trecut nu-ți face bine. Asta este ceea ce eu simt aici pentru unii dintre voi. Hai să vedem, în subconștient avem roata norocului. Am spus că s-au tot repetat anumite lucruri, pattern-uri, nu știu. Hai să vedem ce e cu roata norocului, cu ce mesaje vine. Împărăteasa și 9 de bâte. Pentru unii dintre voi, ce se repetă e implementată în subconștientul vostru. Deci voi aveți o gândire inconștientă sau subconștientă repetitivă. Tot timpul credeți același lucru. Aveți momente în care vă simțiți super bine cu voi înși vă, aveți momente în care vă simțiți cel mai tare din parcare, dar la scurt timp cazi în necredință. Știu că nu e corect cuvântul, dar neîncredere, da. Neîncredere, nu cred. Da? E ca și cum acum sunt pe val și la fel de repede valul ăla vine și mă duce în negativ. Mă uit la mine și zic, cine mă tu? Păi tu ești aici o împărăteasă, du-te mă de aici că nu ești tu. Deci tu e ca și cum îți spui ție, ești vai de capul tău, te simți așa câteodată cel mai tare din parcare, dar după aia stai craca singur de sub picioare. Atenție pentru că vă autosabotați și durează cel puțin un an de zile de când sunteți aici. Da? Faceți ceva cu voi. Aici e vorba despre faptul că tu nu crezi că ești o persoană puternică, tu nu crezi că ești o persoană care să poată avea pe oricine, tu nu crezi că ești o persoană care merită, nu că nu crezi că meriți, nu crezi că ești o persoană care poți fi ideală pentru cineva. Da? Deci aici e un autosabotaj personal, îmi pare rău, dragii mei, trebuie văzut asta. Puneți mâna și analizați-vă fără să vă mai criticați în halul ăsta. Pentru cei care vă doriți ca o persoană din trecutul vostru să dați așa nas în nas cu ea și să vă, n-aș spune să vă împăcați, dar e vorba despre mi-aș dori aici pentru cel puțin o persoană în această zodie își dorește ca o persoană din trecutul ei să se întoarcă și să mai repete odată relația, ca și cum dacă aș avea oportunitatea să reiau relația cu persoana asta, aș face lucrurile altfel. Asta mi se transmite, nu știu pentru cine e mesajul.
Dar mie vine să spun că dacă tu alegi să gândești așa, pentru că e implementat în subconștientul tău, dacă tu alegi să gândești așa, că vrei să se întoarcă o persoană în viața ta, e probabil cel mai mare obstacol pe care ți-l pui singur. Da? Acea cracă pe care tu ți-o tai singur de sub picioare, pentru că nu-ți dai oportunitatea să cunoști alte persoane. Da. Pentru cei care aveți o relație aici, dragii mei, ce s-a repetat între voi, probabil că s-a repetat o situație care parcă, păi, nu reușeam să concretăm ceva sau nu reușim să concretăm ceva, nu reușim să fim creativi, nu reușim să fim, dacă aici este vorba despre ce am vorbit aici mai devreme, că lipsește pasiunea, lipsește diversitatea, da, în relația voastră, aici e vorba despre frânele și obstacolele pe care le-ați avut și v-ați învârtit în această atmosferă. Este din cauza că nu aveați probabil curaj să vă puneți în valoare, niciunul dintre voi. Fiecare dintre voi avea frânele lui, fiecare dintre voi s-a schimbat și a crescut într-un mod diferit, îmi vine să spun, v-ați maturizat într-un mod diferit și probabil că dorințele sunt diferite, da? Tu vezi lucrurile într-un fel sau vezi relația într-un fel, celălalt vede relația altfel. De-aia spun că aici sunteți foarte diferiți. Nu e un lucru rău, diferențele între noi câteodată sunt pentru că trebuiesc, hai să spunem așa, acceptate, muncite, în cazul în care, bineînțeles, ambii parteneri sunt conștienți, nu? Hai să vedem ce s-a întâmplat în trecut cu doiul ăla de monede acolo, 6 de monede. Da, aici pentru unii dintre voi a existat dezechilibru, ia uite, îndrăgostiții și turnul. Pentru unii dintre voi a existat dezechilibru în a da și a primi. Deci aici reciprocitate nu a existat. Ați încercat să mențineți pe linia de plutire relația. Probabil că la un moment dat ați avut chiar intenția să renunțați. În ultimile 3 luni de zile, unii dintre voi, dacă ați văzut că, băi, nu se așează odată, nu există reciprocitate, nu știu, până când o să o mai ținem așa și probabil că de 3 luni de zile tot stai în cumpănă și tot zici. O fi oare bine să mai... ce-o trebuie să aleg eu aici? Să rup relația sau să mai încerc încă o dată? Deci aici e vorba despre asta pentru cei care aveți o relație. Pentru cei singuri aici aș putea să spun că tu ți-ai pierdut echilibrul, după cum am zis, nu ești ok. Nu ești ok pentru că tu te învârți aici într-un anume cerc de 1 an de zile cel puțin. Poate că unii dintre voi ce va da mai mult peste cap, pentru că vezi tu aici, da, vorbim de un dezechilibru, tu ai încercat să fii o persoană cât de bine puteai să fii cu tine, ai încercat, ai făcut eforturi, ai investit în tine probabil. Au existat multe clicuri care ți s-au făcut în cap de-a lungul timpului, în ultimul an probabil, în care tu ai înțeles mai multe lucruri despre relație, dar în același timp nu te-au ajutat. Pe unii dintre voi poate v-au ajutat într-un fel sau altul, niște revelații, așa ați avut să vă mai repuneți pe picioare, să înțelegeți mai multe lucruri despre ce înseamnă o relație în reciprocitate, da? Dar în același timp parcă tot încă nu ți-ai revenit. Nu că nu ți-ai revenit. Nu te-ai... Încă mai există lagune sau încă mai există lucruri pe care încă nu le-ai descoperit sau nu le-ai înțeles. Da.
Hai să vedem ce-i cu 3 ăsta de cupe în următoarea perioadă, în următoarele 3 luni de zile. 3 de cupe, o carte a veseliei, a bucuriei, a, după cum am zis, a armoniei, forța, a prieteniei și rege de cupe. Dragii mei, pentru cei care aveți o relație, aici e vorba de a integra, să zicem așa, bunăvoința și și bucuria. Adică e ca și cum, băi, hai să fim mai veseli. Hai să fim mai veseli. Hai să încercăm noi să preluăm controlul, da, asupra stărilor noastre și să fim mai empatici, să fim mai iubitori, să fim mai deschiși unul către celălalt, să aducem armonia din nou, da? Fiecare dintre noi are puterea să vină cu ceva bun în relația asta, cam despre asta e vorba aici. E vorba de un proces. Cei care aveți o relație, e nevoie să faceți un proces, dragii mei. În loc să stați acolo închistați în dorul trecutului, e vorba de a participa cu bună știință aici, da? Controlându-vă fiecare dintre voi cu ce lucru bun putem să venim. În puterea voastră stă să repuneți relația cu adevărat pe picioare, unde să existe iubire, armonie, să nu mai existe aici niciun soi de control, niciun soi de dominare, niciun soi de gelozie. Da? Deci aici e vorba de a integra fericirea, dacă vrei, da? Deci aici e vorba, dacă tot noi, hai să zicem așa, ne-am căsătorit din iubire, hai să încercăm să readucem acea iubire și acea fericire într-un mod foarte conștient, controlând evenimentele și controlându-ne emoțiile, da? Poate sună urât control emoțional, dar nu. Dacă scopul este unul de a pune pe picioare relația și a fi din nou fericit, de ce să fie urât controlul emoțional? Pentru cei singuri, aș spune aici că în următoarea perioadă, într-un fel sau altul, sfatul este să ieșiți în societate, să socializați mult mai mult. Nu contează, să spunem așa, în ce grupuri de persoane intrați. Acum, nu mă înțelegeți greșit, că eu nu vă zic duceți-vă pe stradă și, nu știu, întrebați lumea că vrea să fie prietenul vostru. Nu vorbim despre asta, da? Anturajele, prietenii sunt foarte importanți în următoarea perioadă. Socializarea este foarte importantă pentru voi. Încercați să nu mai fiți atât de, hai să numim așa, rigizi, îmi vine să zic aici cu forța, pentru că tu încerci să controlezi ce spui, cum spui, adică să dai o... Nu încerca să lași impresii bune, încearcă să fii tu însuți. Tu ești o persoană care probabil, unii dintre voi sunteți mai rezervați, sunteți foarte... Nu sunteți deschiși din punctul de vedere emoțional. Se poate înțelege asta, bineînțeles, de ce nu? Toți suntem, fiecare dintre noi suntem într-un fel anume. Ideea care este? Că tu nu poți să controlezi, să arăți o fațetă în momentul în care socializezi, mă refer, da? Ți se spune, ieși mai mult în oraș, socializează și așa mai departe. Dar nu te duce cu atitudine de încerc să arăt că sunt cea mai, nu perfectă, ci să-mi arăt doar fațeta bună, blândă, empatică, pentru că în tine zace în același timp un animal, la fel ca în toată lumea, da? Toți, fiecare dintre noi avem un instinct de supraviețuire, un instinct sălbatic, un animal acolo, da? Lasă-te văzut cu ambele variante, nu încerca să păstrezi niciun fel de aparență. Socializează cu
așa cum ești tu, cu tot ce ai în tine. Da. Pentru unii dintre voi, atenție, pentru burlaci. Atenție că în grupul vostru de prieteni poate exista o persoană care vă place. De ce nu e posibil ca și tu să o placi pe această persoană, dar să fie așa un soi de frână în care să ambii să ziceți: nu, stai așa că nu putem să mergem mai departe, că noi suntem prieteni, aici e o frână. Dragii mei, ce ziceam aici, lăsați-vă, dați drum, conectați-vă, da? Nu contează că sunteți prieteni aici, dacă este reciproc, da? Dacă e reciproc atracția între voi. De ce să încercați să controlați ceva care nu trebuie controlat? Nu mai controlați aceste, pentru că aveți voi un fix aici pe cap, în cap, da? Un pattern ciudat. Nu, dați voie să dispară. Conectați-vă cu persoana asta. Poate amândoi aveți așa un soi de rigiditate mentală în privința asta. Dacă suntem prieteni, avem voie să fim mai mult. De ce nu? Hai să vedem ce cu patrul de monede. Pentru cei care aveți o relație și pentru voi e foarte importantă viața socială, dragii mei. Nu mă refer la anturaje, tu să pleci cu prietenele, el cu prietenii la bere și așa mai departe, nu. Mă refer la invitații. Invitații la fiecare, cel puțin la 3 luni, îmi vine să zic. Încercați să vă faceți voi, doi, viață socială. Încercați să integrați un soi de control de genul îmi scriu pe hârtie. Dacă am fost în luna, nu știu, august, am plecat împreună să ne distrăm noi doi doar, da, să petrecem un weekend împreună, de exemplu, îmi scriu pe calendar că peste 3 luni de zile, control, da, trebuie să facem asta, ca să reînviem relația asta. Da, poate să fie. Atenție. Hai să vedem. 4 de monede. Ce vrea să ne spună? Cavaler de monede. Ok. Ok. 6 de spade și Marea Preoteasă. Dacă aici vorbim despre concluzia este că trebuie să te eliberezi de ceva la care tu ai ținut până acum. Că e vorba despre ce am zis mai devreme, că e un pattern, că e o persoană, că e o trăire, un eveniment pe care tu n-ai trăit, nu are importanță aici, e vorba, eliberează-te. E ceva din trecut, e o traumă aici, care s-a instalat bine în tine. Are legătură cu partenerul de viață. Pentru unii dintre voi are legătură cu partenerul de viață. Poate că tu spui că ai un partener de viață leneș, care nu face nimic. Sau dacă faci odată la 15 ani. Că te un pas așa, da. Aici e vorba de învață, Marea Preoteasă vine și spune că e cheia la tine. Ai trăit anumite lucruri în viața ta personală care nu au fost tocmai plăcute în legătură cu partenerul de viață, e ok, învață lecția, dar renunță la a-l mai critica, dacă aici vorbim de critică, renunță în a-l mai critica destructiv, da? Pentru că în mintea ta s-a instalat și din subconștient, pentru că Marea Preoteasă are acces la inconștient. Tu știi. Înțelegi lucrurile astea, că sunt ale tale. Renunță la ele, dă drumul acelor gânduri, acelor traume, acelor critici destructive ale relației tale. Nu te mai autosabota. Nu-ți mai autosabota relația, mai bine zis. Da. Fii înțelept și alege să schimbi situația. Să investiți și, cum am spus mai devreme, spune partenerului
ce îți plăcea în trecut la el și acum nu mai face și vrei să facă din nou. Despre asta e vorba, e foarte simplu. Pentru cei singuri, dragii mei, dacă voi ați avut relații zbuciumate, atenție că aici este vorba despre niște... Dacă e vorba despre o persoană pe care tu încă nu o eliberezi, pentru că vedem aici dorința asta ta, cum ar veni să te împaci cu cineva în trecut sau, mă rog, să vă întâlniți, sau faptul că nu vrei să renunți, tot timpul e prezentă în mintea ta, în sufletul tău, persoana asta. Aici este vorba despre niște eforturi pe care tu poți să le faci ca să scapi, da? Eforturile cu cavalerul de monede, încet, încet, pas cu pas, du-te înapoi în trecutul ăla și vezi unde s-a instalat în tine această posesivitate către acea persoană. De ce nu poți să o scoți din sufletul tău? Pentru că nu pare să fi fost o relație extraordinară. Îți spun și asta. Nu pare. Pare să fi fost o relație destul de traumatică, cu multe bagaje, cu multe lucruri neplăcute, cu multă agitație. De ce să-ți dorești tu să fii altcumva? Dacă tu ai produs această agitație și așa și tu ai anumite, nu știu, musca pe căciulă, cum se zice, și dorința ta este să revină persoana asta în viața ta ca tu să faci lucrurile altfel de data asta, nu te ajută cu nimic să îți dorești lucrul ăsta. Pentru că nu te ajută să devii persoană matură. E ca și cum tu vrei să retrăiești tot timpul aceeași poveste cu aceeași persoană. De-aia spun că e un cerc aici. Tu știi că nu-ți face bine. Tu știi. Marea Prăteasă confirmă lucrul ăsta. Fă toți pașii așa mici, nu contează. Încet, încet, către trecutul ăla. Du-te și vezi ca să înțelegi cu adevărat că n-a fost ok și n-ai de ce să mai stai să mai vrei persoana aia din trecutul tău. Da? Pentru că te ajută. Dacă tu practici, da? Și ești constant în a observa cu adevărat că n-a fost tocmai ok relația, degeaba stai tu și plângi după ea. Bine că nu plângi. Na, degeaba aștepți tu să se întoarcă din nou în viața ta persoana aia. Dă-ți voie să te maturizezi, dă-ți voie să zici, păi ok, stai puțin că am și o vârstă. Nu crezi, da? E ca și cum îți spui ție. Nu crezi că ar fi mai bine să te comporți ca un adult și să înveți o dată că trecutul e trecut și trebuie lăsat acolo unde e și să-i dau drumul? Ca să-i dau drumul, trebuie să fac pași înspre el, da? Să învăț să-i dau drumul. Cum învăț să-i dau drumul? Păi, mă deschid și încep să socializez cu persoane noi sau îmi sun prietenii care poate n-am mai vorbit cu ei de 100 de ani și se pun mâna și fac și eu eforturi și mă arăt așa cum sunt. Nu mai stau să arăt doar fața bună. Deci e foarte simplă petalarea. Se înțelege foarte bine ce vrea să ne spună. Cam asta e, dragii mei. Nu mai am altceva. Voi sunteți singurii care vă sabotați viața. Nu pot spune altceva. Și cei care aveți o relație și cei singuri. Da. Vă pup. Ne vedem data viitoare. Ceau.